De Valentine's Day, un bărbat intră într-o florărie. Bună ziua, aveți felicitări pe care să scrie ești unica mea iubire? Da, răspunse farmacista. Perfect, dați-mi 5 bucăți, vă rog. Ce își urează persoanele singure de Valentine's Day? O zi a independenței fericită. Conversație în cuplu. Ia, iubitule, azi e ziua îndrăgostiților. El. Și? Ne-au invitat? Două fete discută. E tandru, e drăguț, dar nu știu de ce nu mă cere în căsătorie. O fi și inteligent, dragă. Valentine's Day. Flori, 80 de lei. Bomboane, 70 de lei. Ursuleț de pluș, 300 de lei. Masa la restaurant pentru 2 persoane, 500 de lei. Camera la hotel, 500 de lei. Privirea de pe fața lui atunci când îi spui că ești pe stop, neprețuită. Ion și Mărie se cunosc pe plajă. Se privesc, se îndrăgostesc și se căsătoresc repede. În noaptea anunții Ion: iubita mea, de azi înainte te voi numi Eva. Maria: de ce? Ion: pentru că ești prima mea femeie. Maria: bine, atunci eu te voi numi Peugeot. Ion: de ce? Maria: pentru că ești numărul 206. O femeie nu voia să-și mărite fata cu Abdul. Încercând să-l facă să se răzgândească, îi spune: dacă vrei să te măriți cu fata mea, adu-i un merțan. Abdul iubește, Abdul dorește, Abdul aduce merțan. Aduce Abdul merțanul, mama disperat încearcă din nou. Fata mea nu se mărită cu tine decât dacă o să aibă vile la mare și la munte. Abdul dorește, Abdul iubește, Abdul cumpără vile. Cumpără Abdul vilele, mama ei vine încă o idee. Fata mea nu poate să se mărite cu tine decât dacă o ai de 30 de centimetri. Abdul iubește, Abdul dorește, Abdul mai taie. De Valentine's Day, iubitul întreabă: iubito, îți place Constanța? Of, iubi, dar e prea frig și apa e rece. Ok, așa este, dar Clujul îți place? Da, iubi, nu am fost niciodată și am auzit că este foarte frumos. Bun așa, atunci du-te și cumpără un bax de bere, că diseară ne uităm la CFR Cluj cu viitorul Constanța. Dacă ești singură de Valentine's Day, oprește-te în fața cuplurilor pe care le întâlnești și spune: ziceai că mă iubești numai pe mine, porcule! Doi îndrăgostiți se hotărăsc să petreacă clipe romantice într-o pădure de la marginea orașului. Se sărută, văd cum alți îndrăgostiți se așează pe iarbă prin pădure, ușor, ușor se lasă noaptea și la un moment dat fata spune: ia uzi ce frumos se aud greierii. La care iubitul răspunde: nu sunt greieri, sunt fermoare. Discuție pe chat. Cum te voi recunoaște? Vei vedea o tipă venind înspre tine, iar tu te vei gândi: Doamne, numai asta nu te rog. Ei bine, aceea voi fi eu. Iubi, unde mă duci de Valentine's Day? În ceva tu fiși și te violez. Iubi, dar unde-i partea romantică? Te violez ținând un trandafir în dinți. De Valentine Day, un bărbat intră în farmacie. Bună ziua! Farmacista îl întrerupe. S-au terminat. De ziua îndrăgostiților se pornește o ceartă în familie. Soția îl lovește pe soț. Ăsta se ascunde sub pat. Soția încearcă să-l scoată. Ieși! Nu ies. Ieși! Nu ies. Ieși! Auzi, fă, cine-i stăpân în casă? Dacă am spus că nu ies, înseamnă că nu ies. Ia, iubitule, am visat azi noapte că mi-ai cumpărat de Valentine's Day un colier superb din perle. El, mai ai puțină răbdare până din seară, iubito. Seara, el se întoarce de la serviciu și îi dă partenerei sale un cadou frumos ambalat. Emoționată, tânăra îl deschide și găsește înăuntru o carte Interpretarea viselor.
Iubițel, ce ți-ai dorit de Valentine's Day? Pe tine, frumusețea mea. Ai, mă, iubi, vorbe serios, mă gândeam la ceva care să fie numai al tău. Iubitule, eu sunt geloasă? Puțin, așa. Mai ții minte când te-ai supărat că tu nu apari în poza mea de buletin? Ah, taci, nu mai aminti. Un tip ameții bine, agață o huidumă mare, grasă rău. Ajungi la el acasă, urcă amândoi în pat și încep treaba. La un moment dat, el călare pe ea zice: nu te supăra, poți să sting becul. Poți, dar de ce, ești rușinos? Nu, dar mar de la fund. Iubitule, mă iubești? Desigur. Demonstrează-mi. Ce ai vrea să fac? Nu știu, luptă-te cu un leu. Ce tâmpenii zici acolo? Nu vreau să mor, cere-mi altceva. Ok, atunci vreau parola ta de Facebook. Ia arată-mi poza cu leul ăla, să văd cât e de mare. Toate fetele de la mine de la muncă au primit flori de Sfântul Valentin. Sunt absolut superbe. El: da, probabil de aceea au primit flori. De ziua îndrăgostiților, bărbatul vine acasă cu un buchet mare de flori. Nevasta îl ia nervoasă din mâna lui și se plânge. Grozav, acum trebuie să mă simt și eu să mă pun în pas și să stau cu picioarele desfăcute, nu? El îi răspunde mirat. Păi, nu mai avem nicio vază în casă unde să arunci florile? Doi logodnici vizitează un apartament proaspăt finisat pe care ar dori să-l cumpere. Sunt bine gândite dulapurile astea în perete, remarcă bărbatul. Da, dragule, și extrem de încăpătoare. Scuzați, intervine agentul imobiliar, dar nu-s dulapuri, sunt chiar camerele. Iubitule, mă las să mă uit la tine în telefon? Desigur, dar mai întâi vreau să-mi dai o îmbrățișare. De ce? Pentru că îmi vei lipsi mult. Iubitule, ce ai vrea să facem împreună de Valentine's Day? Păi, draga mea, hai să facem ceva ce n-am mai făcut niciodată. Ce? Eu mă uit la fotbal și beau liniștit, iar tu taci. Draga mea, nu sunt frumos ca Apollo, nici voinic ca Hercule, dar te iubesc și acum de ziua îndrăgostiților te cer de soție. Înainte de a-ți răspunde, aș vrea să-mi prezinți pe cei doi prieteni de care mi-ai vorbit. Cum să-ți faci iubita să țipe în noapte de Sfântul Valentin când faci sex? Sună-o și spune-i că faci sex, unde și cu cine. Între îndrăgostiți. Draga mea, câteodată aș vrea să te sun numai ca să-ți aud vocea și să-ți spun că te iubesc. Și de ce nu o faci? O voce mă împiedică. Păi, ce spune vocea aia? Creditul dumneavoastră este insuficient pentru a iniția acest apel. Trei bărbați vorbesc despre cadourile pe care le-au luat soțiilor de Sfântul Valentin. Primul: cadoul meu ajunge la 100 în 8 secunde. I-am luat un Porsche. Al doilea: ce am luat eu ajunge la 100 în 5 secunde. I-am luat un Ferrari. Al treilea: ce am luat eu ajunge la 100 într-o secundă. I-am luat un cântar. De Valentine's Day, un bărbat se enervează cumplit. Nu-mi vine să cred că am încurcat felicitările. Acum amanta o să creadă că o iubesc și nevasta că vreau să mă culc cu ea. Soția întreabă: unde mă scos diseară de Valentine's Day? Eu am un principiu, nu ies cu femei măritate. Dar sunt soția ta? Nu fac excepții. Cum să-ți surprinzi iubitul de ziua îndrăgostiților? Fă-ți altul. Azi este Valentine's Day. Sau, cum îi spunem noi ăștia căsătoriți, este vineri. După o aventură de 2 luni, o tânără îl întreabă plină de emoție pe iubitul ei:
Când o să mă prezinți rudelor tale? Draga mea, deocamdată este imposibil. Copiii sunt la țară, iar nevastă mea e plecată într-o delegație. Doi îndrăgostiți pe o bancă în parc. Iubitule, când o să ne căsătorim, o să avem 2 copii, un băiat și o fată. Dar de unde știi? Amândoi sunt la mama, la țară.